din suprafața județului Giurgiu reprezintă pădurile? În județul nostru, pădurile reprezintă 9% din total suprafață, respectiv vorbim de o suprafață de aproape 38.000 de hectare, 37.000 de hectare, total suprafețe care a existat după 90 încoace și sunt în bună stare, în marelor majoritate. Cât de bine stăm la acest capitol în comparație cu alte județe? Ei, suntem codași în sensul că noi suntem în județ de câmpie și suntem în categoria județelor care au sub 16%. Deci pragul ăsta de 16% este în atenția Ministerului Pădurilor, în sensul că aici sunt preocupări pentru creșterea suprafeței. Deci suntem codași, avem păduri puține, cauzele vin foarte mult în urmă, dar ele sunt de natură economică. S-a urmărit în ultima sută de ani defrișarea pădurilor în scopul creșterii suprafeței de teren agricol. Ultima mare defrișare de pădure a fost în anii 84-87, când în actuala baltă Prundul Greaca, pe care știți, s-au defrișat 2000 de hectare de pădure, cum era în vremea aia cu decret prezidențial, în vederea majorării suprafeței agricole. Se știa foarte bine că exista preocuparea dusă până la paroxism pentru plata datoriei externe și se știe foarte bine cine e de o vârstă mai ceva mai înaintată de eforturile care se făceau cu exporturi, în special de produse alimentare sau de materii prime, pentru reducerea datoriei externe. În ultimii 4-5 ani, suprafața împădurită a scăzut? Nu. La noi s-a conservat. Deci sunt două aspecte. Vorbim de fondul forestier administrat de stat, care e la 34.000 de hectare și 4.000 de hectare de pădure a deținătorilor privați prin aplicarea legilor proprietății din ultimii 20 de ani. Și aceste păduri private, în procent de 98-99%, sunt gospodărite tot de ocoale silvice din teritoriu, deci de specialiștii noștri, prin contracte de administrare sau contracte de bază, tot pentru a asigura permanența pădurii. Deci defrișeri nu s-au făcut, suprafața județului nu s-a diminuat, ea a crescut, chiar aș putea spune, fiindcă în ultimii 15 ani s-a existat o preocupare din partea persoanelor fizice, a deținătorilor de terenuri agricole, care aveau în proprietate fie suprafețe mari, dar a existat un fenomen și la nivelul inginerilor agronomi deținători de asociații agricole, să-și creeze mici perdele, mici suprafețe de pădure în cuprinsul teritoriului pe care le exploatau din punct de vedere agricol, și cu aceste eforturi suprafața de pădure a județului a crescut cu 500 de hectare. Aceste 500 de hectare sunt fond forestier, dar ele sunt administrate direct de proprietari, sunt suprafețe mici, noi le asigurăm puieți contra cost și consultanță tehnică în mod gratuit. Preocuparea noastră, și facem deja încă de în iarna asta, am avut întâlniri la prefectură și avem în intenție în primăvară să încercăm să înființăm în zonele expuse, vorbesc de iarna grea și de viscol, să înființăm perdele de protecție a căilor de comunicații. În felul ăsta, cum să spun, vom înființa niște parazăpezi naturale care vor rezista pe vecie și în felul ăsta înfrumusețăm și peisagistic căile de comunicații și mă refer aici în special la drumurile naționale. Deci este o preocupare acum, împreună cu prefectura și Consiliul Județean, să găsim soluții de a înființa perdele de forestiere de protecție a drumurilor, dar în același timp și perdele forestiere pentru protecția culturilor agricole. Aș vrea să reliefez un
o experiență pozitivă din toamna asta. Am început deja cu comuna Toporul, în sensul că între Toporul și Tomulești am reușit deja să înființăm o perdea de protecție împotriva zăpezilor, acțiune pe care în primăvara asta o vom finaliza. Pentru drumurile naționale, problemele sunt ceva mai grele, fiindcă acolo sunt deținători privați ale terenurilor respective. Se cunoaște foarte bine că prețul hectarului sau metrul pătrat la drumuri naționale e mare și va fi destul de dificil. Dar cu sprijinul primarilor, al prefecturii, a Consiliului Județean, poate vom găsi soluții de a înființa aceste perdele forestiere, fiindcă e tot în beneficiu tuturor, s-ar economisi sume mari. Știți foarte bine asta iarnă ce s-a întâmplat cu blocajele pe DN5, cât, ce eforturi s-au făcut, ce sume s-au cheltuit. Ori dacă începem și înființăm aceste perdele de protecție, vom rezolva problema pe termen lung. În pădurile se pot realiza cu fonduri europene? În pădurile se pot realiza cu fonduri europene prin deținătorii privați. Numai că această problemă este gestionată de fostul SAPAR, de actuala Agenție de Dezvoltare Regională și Piscicultură, care se află aici la parter, în sediul nostru, și se pot încheia proiecte, se pot crea sesiuni de depunere a proiectelor, dar este gestionată în totalitate de această agenție. Noi putem oferi cu consultanță și a îndruma, dar fiind structură de stat, încă nu avem acces la fonduri europene, asta fiind apanajul structurilor private și în special în zonele rurale și de asemenea primării, dar administrația pădurilor de stat încă nu este angrenată în accesarea de fonduri europene, fiindcă își dezvoltă activitatea deocamdată pe surse proprii, Regia Națională a Pădurilor fiind agent economic cu capital de stat, sau prin subvenții de la buget. Subvențiile de la buget de regulă se canalizează către terenuri degradate și pentru lucrări de reconstrucție ecologică. De asemenea, mai sunt oportunități tot din fondurile românești, din fondul de mediu, prin Ministerul Mediului, se pot crea plantații forestiere, adică pădurile de mâine. Din câte cunoașteți dumneavoastră, județul Giurgiu a apelat la fonduri europene pentru a împăduri? Da, am informații că au existat încercări de finalizări, nu știu. Deci pentru asta va trebui să vă adresați agenției. De regulă trebuie să suprafețe ceva mai mari, la 1-2 hectare e dificil, nu sunt șanse. Deci la blocuri mari de 50-100 de hectare de ale împădurii sunt șanse mai mari. Care a fost cota de masă lemnoasă pe care ați avut voie să o exploatați în pădurii? Conform amenajamentelor silvice, pădurile județului Giurgiu se pot exploata, cifra maximală este 120.000 de metri cubi. Și mă refer în special cu ponderea cea mai mare a oare, o au arboretele după Dunăre, din zona Digmal, unde avem arborete de salcie și de plup foarte productive, cu ciclu scurt de producție de 25-30 de ani. În nordul județului avem păduri valoroase de stejar, în zona Bolintinului, care reprezintă niște reminiscențe ale vechilor codri ai Vlăsiei. Deci la Bolintin și la Snagov, la Bolintin un bloc de vreo 5.000 de hectare, iar la jurul localității Snagov vreo 1.500 de hectare, sunt păduri valoroase de ștejar, care sunt dovezile vii de cum erau pădurile odată în sudul țării. Cum stăm la capitolul defrișări ilegale? Nu, noțiunea de defrișări nu există. Sunt probleme de pază, în sensul că iarna sunt anumite comune unde sunt expuse furtului de lemn, dar anul acesta pot să spun că colaborarea cu poliția și cu jandarmeria este la parametri foarte buni, în sensul că avem un protocol de colaborare și executăm operațiuni mixte de patrulare și de puncte fixe pentru a stăpâni fenomenul infracțional. Ce ne puteți spune despre fondul de vânătoare al județului? Fondurile de vânătoare
ale județului Jujuș, sunt în mai multe categorii. Noi avem în jur de 40 de fonduri dăunătoare. O parte sunt gestionate de Asociația Județeană a Vânătorilor și Pescarilor Sportivi. O parte sunt fonduri private, a căror gestionare a fost câștigată la Ministerul Mediului și au contract de gestionare pe 10 ani. Iar noi avem doar un număr de 7 fonduri de vânătoare, a căror situație este bună în general. Ne confruntăm cu un fenomen mai deosebit de vreo 3-4 ani, în special în jumătatea de sud a județului, în sensul că s-a emulțit la un nivel destul de îngrijorător șacalul auriu, care provine din Bulgaria și care este un mare dăunător, în special al puilor de căprioară, de fazan, de mistreț. Deci este un dăunător care trebuie să-l ținem sub control. Preocuparea noastră prin gospodărirea fondurilor de vânătoare nu este de a împușca cu orice preț, ci de a asigura un echilibru, a asigura efective optime, ca pe lângă grija față de floră în general și de vegetația forestieră, e să avem grijă și de fauna care trăiește în păduri sau pe întinsele noastre câmpii, în vederea asigurării unui echilibru și ecologic. Și vânatul este o componentă a biotopului, face parte din sistem și obligația noastră e să-l ocrotim. Pentru anul 2013 aveți în plan campanii de împădurire? Sigur, sigur. Avem în plan aproape 300 de hectare și regenerări naturale și regenerări artificiale. Ele sunt echilibrate între campania de primăvară și campania de toamnă. Datorită condițiilor specifice de la Dunăre, în zona inundabilă a Dunării, de regulă în zona Dunării împădurim toamna, deoarece din datele noastre în fiecare primăvară există pericolul inundațiilor atunci când nu mai putem împăduri. Dar noi ne echilibrăm pe toată suprafața județului, suprafețe ne echilibrăm între cele două campanii, pe primăvară și toamnă, pentru a ne realiza ceea ce ne-am propus. În fiecare primăvară, cu ocazia lunii pădurii, respectiv a sărbătorii sădirii arborilor, avem acțiuni și încă de acum vă invit, în perioada 15 martie 15 aprilie, vom derula o serie de acțiuni cu tinerii, avem colaborări foarte bune cu inspectoratul școlar, avem colaborări de educație pentru natură și cu Episcopia Giurgiului, de asemenea avem ONG-uri care pun numărul, de cu liceele de la noi de județ și în fiecare primăvară desfășurăm acțiuni de împăduriri cu tinerii, lucru care e benefic și care este util și pentru educația, pentru mai mult verde, ca să zic așa, pentru ei și pentru noi, dar și pentru copiii noștri, urmașii noștri, să beneficieze cât mai mult de fabrica de oxigen care este pădurea.